Bine ați venit, dragilor din Zodia Pești, oriunde v-ați afla. Mă bucur tare mult să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă, cuprinsă între 2 și 8 februarie, așa că dacă aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau ascendentul în această zodie, mesajele pot fi de asemenea destul de relevante și pentru voi. Trebuie să vă reamintesc că este o lectură generală pentru un colectiv mai mare, așa că luați din lectură doar ceea ce voi simțiți că rezonează. Iar înainte să începem lectura propriu-zisă, vreau să le mulțumesc tuturor celor care sunt deja aici și mă susțin și apreciez enorm fiecare comentariu de susținere, fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun din partea voastră. Dacă sunteți pentru prima oară aici pe canal și simțiți că lecturile mele vă aduc claritate, ghidare sau o liniște interioară, vă invit cu mare drag să vă abonați și dacă doriți, de ce nu, să mă susțineți printr-un simplu like. Ambele nu costă bani decât dorință și plăcere. Haideți să vedem care este energia voastră, dragilor, pentru această primă săptămână de februarie. Ia să vedem. Care este energia, dragilor mei din Pești? Oh, interesant. Interesant, avem zodia Scorpion, o altă zodie de apă și la pachet avem Luna și avem Pluton și Marte. Îmi cer scuze. Ce îmi spune? Sunteți într-o energie cu idei fixe. E foarte greu, probabil în această săptămână, ca cineva să vă schimbe planurile, ideile. E adevărat că vă preocupă mult mai mult partea asta mistică sau lucrurile în general ascunse. Vă stârnesc un anume interes. Aș putea să spun că bine, nu e ceva, să zicem, necunoscut pentru voi. Aveți tendința, probabil, în această săptămână să vă pierdeți un pic prezentul, urmărind un viitor, aș spune eu, un pic iluzoriu. Și asta pentru că vă faceți foarte mari iluzii vis-a-vis de anumite situații. Există pentru alții dintre voi, apare necesitatea să vă ridicați de jos, să vă transformați așa precum pasărea Phoenix, cu precădere cei care aveți poate și un ascendent în Scorpion, și să vă formați o nouă gândire. Dar, ce pot să vă spun cu certitudine, există o idee fixă la care nu vreți în ruptul capului să renunțați. Și sunteți chiar dispuși să faceți anumite sacrificii pentru obținerea a ceva ce pentru voi nu există, nu se poate. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Pești în săptămâna 2-8 februarie 2026? Numai un pic, mi s-a stins lumânărica. Am rezolvat. Haideți să vedem, dragilor. Ce energie. Dar să știți că energia voastră chiar vă reprezintă, da? Această regină de... Această regină de apă. Foarte interesant. Să știți că persistă zodia Scorpion. Sau această energie scorpiană care chiar lucrează în favoarea voastră. Bun, haideți să o luăm un pic cu începutul. Această regină de cupe foarte bine vă poate reprezenta pe voi, care îmi vorbește de energie, cum să spun eu, intuitivă mai mult. O empatie, faptul că
voi chiar și în această săptămână reușiți cumva să vă conectați mult mai mult cu ceilalți. Aveți așa ca o atracție magnetică care face pe ceilalți să vină lângă voi. În schimb, sunteți hotărâți să puneți și necesitățile voastre pe primul plan și asta vă va face să vă impuneți anumite limite, zic eu, destul de sănătoase vis-a-vis de alte persoane sau vis-a-vis de alte situații. Veți analiza, veți trăi, veți gândi mult mai mult cu inima și ajutându-vă foarte mult atât de instinct cât și de intuiție. Poate că chiar veți avea o reușită pe partea asta muncii, cu o idee creativă, cu un proiect creativ, cu un plan creativ, sau poate chiar o altă persoană dintr-o zodie de apă, rac, pești, ca și voi, sau scorpion, pentru că predomină această zodie, să vă poată ajuta și să vă devină chiar un bun aliat, mai ales în domeniul ăsta profesional. Puteți găsi soluții pentru a vă îmbunătăți partea materială sau pur și simplu puteți primi vești bune relaționate cu bănuții. Dar, de asemenea, apare importanța, da, dacă nu vorbim de acest lucru, apare importanța unei persoane care să vă poată sprijini pe partea materială. Dacă vorbim de partea sentimentală, se pare că relația este destul de calmă, voi aveți emoțiile și sentimentele destul de solide, destul de profunde și, cum am mai spus, chiar dacă pot apărea mici divergențe, mici conflicte, ele se pot aplana foarte mult bazându-vă pe instinctul vostru, ceea ce voi știți că trebuie făcut în așa fel încât aceste mici dispute să nu ajungă la o ceartă sau la un scandal mult mai mare. Ce nu este benefic pentru voi, și aici trebuie să aveți mare atenție, este o energie de foc. O energie de foc, berbec, leu, săgetător, o energie care este destul de dominantă, care își dorește poate ceva de la voi și care nu vrea sub nicio formă să renunțe. Orică este de la locul de muncă vreun coleg care vrea să iasă în centrul atenției, căreia nu prea-i place să primească răspunsuri negative. Asta dacă vorbim de o altă energie. Acum, nu veți scăpa foarte ușor de acest personaj. Și, într-adevăr, poate să vă cauzeze un pic, să fie o situație un pic în defavoarea voastră, pentru că este cineva foarte zgomotos și să știți că este cineva destul de răzbunător. Dacă nu vorbim de o energie, putem vorbi chiar de unii dintre voi care pot avea, nu știu, poate un ascendent în vreo zodie de foc, berbec, leu, săgetător, și care aș spune că mai ales pe partea banilor, poate veți avea tendința, nu știu, vă apucați, vi s-a pus pata, domne, eu vreau să schimb mobila, sau vreau să-mi schimb hainele, sau vreau să-mi fac nu știu ce operație estetică, sau eu vreau să ies în evidență. Nu este cel mai bun moment în a cheltui bănuții. Da? Pentru că tendința asta de a cheltui pe haine, pe decorațiuni, pe reforme, pe nu știu ce investiții, e posibil să vă aducă ceva probleme la nivel financiar. Așa că, mare atenție pe acest plan. În schimb, ce este în favoarea voastră, și avem arcanul major Moartea, care ne vorbește de schimbări. Mare atenție! Schimbări care vă vor forța, sau mai bine zis, evenimente care vă vor forța să schimbați maniera în care faceți lucrurile. Tind să cred că totuși, ia să vedem, da, garantat, cel puțin pe planul muncii și pe partea sentimentală, să știți că aceste schimbări vor fi favorabile pentru voi. Vor fi favorabile. De ce? Pentru că, nu știu, dacă poate pe partea asta muncii
relațiile cu șefii, cu colegii, cu asociații voștri, cu subalternii voștri, vor aduce optimism. Vor aduce optimism și e posibil, cum am mai spus, aceste situații să te împingă să faci o mare schimbare și să o faci fără teamă. Dar această schimbare va marca un nou început, mai ales în muncă, dar în același timp va fi o schimbare favorabilă în general, da? Pe toate aspectele vieții. Și asta zic eu că nu e rău deloc. Ce mai este important pe viața sentimentală, în viața voastră sentimentală, schimbările favorabile vor aduce mai multă pasiune în relația voastră, mai mult așa vino încoa, mai mult magnetism, mai multă senzualitate. Putem vorbi de situațiile în care anumite obstacole din relația voastră să încet așa să fie înlăturate și relația să meargă înainte. Ceva se va schimba, să știți. De asemenea, pentru cei singuri, și voi veți avea parte de o schimbare radicală, pentru că eu aș zice că ceva îți va schimba, ori stilul de viață într-un mod foarte radical, ori o schimbare de domiciliu, care efectiv va schimba toate datele problemei în ceea ce privește viața ta relațională, sentimentală. Ce puteți voi controla? O mică pierdere sau un mic blocaj în primă fază financiar. Este totuși sub controlul vostru cu acești 5 de monede. Eu aș spune că ori o etapă, dacă vorbim la modul general, o etapă din viața voastră în care aveți parte așa de mici adversități, desigur, în mod principal materiale sau economice, dar care, cum să spun eu, nu e ceva ce tu nu poți controla. Nu se descontrolează și dă pe din afară și aoleu ce mă fac. Nu. Astea, poate veți avea momente de singurătate, de exemplu, sau să simțiți că sunteți singuri și sunteți vai și eu ce mai mă fac, care până la urmă să știți că este ceva tipic pentru zodia Pești. Da, avem cei 2 pești care nuată unul în sensul opus celuilalt și care arată câteodată mai vă scufundați până pe fundul oceanului, pe urmă iar începe să urcați la suprafață. Asta depinde foarte mult de starea voastră de spirit. Dar este ceva care îl ține sub control și dacă e vorba de o pierdere relaționată cu banii sau cu cheltuielile, este ceva care totuși îl puteți manevra. În schimb, și aici este foarte interesant, unde voi nu dețineți controlul în această săptămână vis-a-vis de o mare șansă care se deschide pentru voi, în care vi se deschid niște porți, mai ales pe planul ăsta. Cum am mai spus, este foarte bine aspectat planul atât profesional cât și material. Depinde ce veți face cu el. Dar această șansă, această oportunitate care se îndreaptă către voi în această săptămână e ca o mișcare așa promițătoare care poate implica, mare atenție, ori o nouă responsabilitate, ori pur și simplu o nouă activitate, un nou job, de ce nu, noi începuturi, mai ales pe planul ăsta profesional. Nu va depinde foarte mult de voi, da? Va veni așa poate prin surprindere anumite situații legate de bani care își pot găsi o rezolvare. Că e o idee foarte bună venită din partea cuiva, cert este că vă va aduce lucruri bune. Lucruri bune. Cei singuri, mare atenție, pentru că dragostea chiar se poate apropia de voi. Voi decât trebuie să decideți, domne, sunt dispusă să fac anumite schimbări în viața mea sau nu? Asta e întrebarea cheie. Haideți să vedem și ce ne spune Pădurea Mistică pentru mesajul pentru dragii mei din Pești pentru săptămâna 2-8 februarie 2026. Tot îmi iese mesajul ăsta, nu te ascunde.
și la Vărsător și la Scorpion, cred, dacă nu mă înșel. Ce ne spune? Nu te ascunde. Lumea nu are nevoie de o versiune perfectă de-a ta, are nevoie de adevăratul tu. Învață să-ți înfrunți propriile emoții și necesitățile de o manieră cinstită, fără să le reprimi și fără să le eviți. Autenticitatea este baza care construiește relațiile și este acea sursă de libertate interioară. Mai pe scurt, dragilor, mai pe scurt aș spune că nu trebuie să vă obsesionați, așa cum bine am văzut, cu această energie pe idei fixe, pe idei că dacă, domnule, dacă nu sunt așa, păi nu mă acceptă cu tărică, trebuie să fac totul ca la carte, trebuie, dacă, uite, dacă această mică statuetă, care mie îmi place de nu mai pot, se așează într-o altă poziție, neapărat trebuie să stea super perfectă. Ideea care este că dacă nu am avea aceste imperfecțiuni, cu ghilimele de rigoare, aceste diferențe dintre noi care ne fac unici în felul nostru de a fi, probabil că lumea asta ar fi o mare plictiseală. Așa că, dragilor, așa cum bine spune acest mesaj, lumea nu are nevoie de o imagine, de o versiune perfectă. Are nevoie de autenticitate, are nevoie de originalitate, de acele lucruri care în imperfecțiunea lor de multe ori strălucesc. Și eu cred că asta este cel mai important. Nu neapărat căutarea perfecțiunii, ci aprecierea a ce te face pe tine unic sau unică. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi, pentru această primă săptămână de februarie. Dacă energia, mesajele, modul meu de a face această lectură au rezonat cu voi, eu mă bucur tare mult că sunteți aici. Iar dacă nu este așa, nu e niciun fel de problemă, nu uitați, fiecare are libertatea de a alege ce fel de conținut își dorește să urmărească. În tot cazul, eu vă mulțumesc tuturor celor care aleg să fie aici alături de mine, vă urez tot binele din lume, să aveți multă energie pozitivă, mult echilibru și multă pace interioară. Iar până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, desigur, să fiți iubiți, dragilor!